Kilometru 15 din cea mai lungă cursă din viața mea, Transmaratonul, 22 de kilometri, la deal în Transfăgărășan și coborâri la Capra. Pe lângă că e cea mai lungă cursă pe care am alergat-o până acum, alerg, în primul rând, pentru Roșia Montană, care scrie aici sus pe tricou. În al doilea rând, sprijin Școala de Valori și programele educaționale pentru tineri. În al treilea rând, alerg ca să văd super peisajul ăsta. Ia, ce motură, la mașină peste mine, așa. Pentru alergarea asta, mai mulți dintre prietenii mei s-au stresat să doneze. Și vreau să le mulțumesc foarte mult și să fac un hip hip hura pentru fiecare dintre ei. Arti! Ura! Toie! Ura! Moșu! Ura! Geo! Ura! Ana Smochină! Ura! Bravo! Hai. Andreea! Ura! Tony! Ura! Călin! Ura! Cristina și Că! Ura! Sebastian! Ura! CH și Oana! Ura! Ionuț! Artene! Ura! Dani! Ura! Ufi! Ura! Taică-mi și cu maică-mea! Ura! Haide! Lăzărică! Ura! Ion David! Ura! Și Costica Costoaie! Ura! Vă mulțumesc foarte mult și vă aștept la anul să alergați și voi în peisajul ăsta, nebunia asta care e aici pe Transfăgărășan.